Poliția municipiului Dej a fost sesizată de către un tânăr cu privire la faptul că în cursul lunii octombrie, în repetate rânduri, a fost amenințat prin intermediul unei rețele de socializare cu acte de violență de către un minor de 16 ani din Dej, acestuia fiindu-i solicitate diverse sume de bani. În urma extinderii cercetărilor, polițiștii au stabilit că tânărul de 16 ani este implicat în mai multe fapte antisociale. Astfel, la data de 19 octombrie, acesta ar fi sustras de pe raftul unui magazin din Dej o sticlă de băutură, iar pentru a-și asigura scăparea, ar fi îmbrâncit-o și amenințat-o pe vânzătoarea, care ar fi observat activitatea acestuia și ar fi încercat să-l oprească. De asemenea, tânărul ar mai fi comis alte furturi din societăți comerciale din Dej. Acesta este cercetat penal pentru comiterea infracțiunilor de furt calificat, șantaj și tâlhărie calificată, cercetări care se efectuează sub coordonarea unității de parchet.